cu părul așa. Andreea se făcuse CBR, cum îi face Andrei CBR, îi făcea, avea pe aici dreptunghi, pe aici pătraci, cum îl tusese Andrei. Că Andreea e tester. Aici Andrei CBR te tundios, fac eu ceva. Îi trage dungă de aici din barbă până aici, îi face. Zici că era Andreea direct taiwanez. Intru și eu, mânca bași gura voastră, cu Andreea asta acolo înăuntru, ne pune la masă. Era muzică frumoasă acolo, toată lumea la masă. Să moară familia mea dacă râzi de întrebat, dacă vorbești de întrebat. Andreea, ne omorești. Da, ai dreptate. Ai dreptate încă. Zic că nu mânca nimic. Era adică mai platou de cărnăraie direct pe masă, dita mai platou. Zic, mamă, ce foame mie. Asta nu mai mânca. Asta mâncăm altă dată. Zic, lasă, ară, hai, ne-ți omoare ăștia, mâncați așa pula ta de nou. De ce dracu a venit noi aici, ne omoară ăștia? Noi ne era frică de ei, înțeleg? Ce să... Alea, nu știu. Și vine la un moment dat unul, trăiți familia ta mare, știi? Ia vină mă încoace, mie. Salut, salut. Vezi, mă, că vrea să facă filme poză cu tine. Păi și tu poză cu băiatul meu. Sigur, sigur, da sigur, sigur. Sigur, sigur. M-am pus mânca bași gura voastră în genunchi lângă copil. Că era copilul mic. M-am pus lângă copil. Dacă, uite așa am stat. Dacă mă băgai în nisip să moară măicuța mea într-o lădiță de aia de nisip și să-mi vai mașești, că era Sfinxul din Egipt. Așa am stat. Da, mai cum. Dacă mă lăsai acolo și așa rămân. Uite așa rămân. Așa, acolo. 25 de primăvară, 45 de ieri. 25 de ani. Acum, uite așa. Când am plecat de acolo, așa am plecat. Când am stat o oră așa cu gura așa zâmbind, așa am plecat. Așa aveam gura. Uite așa. Ce să... Acum ne punem înapoi la masă. Tot așa vine un tip. Cum te cheamă pe tine? Andreas. Cum? Andreas. Ia cheile astea de la mașină. Îi dă cheile lui Andrei. Ia cheile astea de la mașină. Model de ăla, nu știu ce ultimul model ești de Bersan, de la băi, mecher. Lui Andreea să moară familia mea, care, Andreea, dacă faci pariu că mâine face accident, mâine face accident. Să-i ducă copilul lui nenea ăla. Zic, capul meu. A căzut prăpastia după noi, a căzut. Ne-a căzut cerul în cap, a căzut totul pe noi. A căzut viața pe noi, zic. Andreas era, da, îl duc. Zic, mama, Andreas noaptea. Așa conduce Andreas noaptea. Andreas se curbă în față. N-ai treabă, că eu văd. Ce ia, mă, e ceață? Ce semn e ăla, mă? Dă-l, mă, morțilii de semn, că mergem înainte. Deci, bă, dacă aveam pe GPS, venisem de la munte și aveam pe GPS, ești nebun la pat să face stânga și cădeam după munte în prăpastie, Andreas a dus. Intrăm la unii în căpițile de fân. Ultimul obiect de pe câmp acolo după munte era o căpiță de fân. Să intrăm în căpița aia de fân, să cădem în hău. Dar ne plictiseam până muream, ești prost, stăteam în mașină, dăteam să nu ne jucam foarte pe căcuții până murim. Hai, vrem să jucăm și urebii, cădeam în hăul acolo, deci nu vrem să știți. Bine că a zis nenea ăla până la urmă, lasă-mă că nu mai e nevoie. Băi, deci mi s-a luat o pată după suflet, mi s-a luat și m-am născut a doua oară. Când a zis nu mai e nevoie, a zis n-ai mă treabă. Și am plecat. Am plecat pe lângă berbecuțul la care se vârtea. De rușine n-am mâncat de alea, vă dați seama, de rușine, ce să mai, de rușine de alea. Merge la Ion după aia. La Ion de la Nexus, la Patron. Cine crezi că era ăla renumit de Fane Proțapă ăla, Ghiță Proțapă ăla, Marin Proțapă, cum îl cheamă pe ăla, mă? Marin Lemur Proțapă, cum îl cheamă pe ăla, mă? Pe nenea ăla, dă-mă, cunoștea? Că a dat salut cu mine. Florin Proțap, cum îl cheamă, mă? Ăla, pe renumit de rău de tot. George Proțap, așa. Era George Proțap. Cava și gura voastră, am ajuns la botez la Ion, Ghiduș deja, cred că 2 ore jumătate avea, era căzut pe front, pe canapea de n-aia, uite pe Ghiduș împușcat, ia uite cum era. Morți de vin. Uite așa era căzut.
împușcat Ghiduș. Dormea Ghiduș, era murt. Era așa, mult. Zici că era direct. Ai văzut când se întâmplă o crimă și o desenează cu creta, așa era murt. Dar vezi cum am ieșit eu de acolo, că m-am rămas în boschete cu picioarele sus, mult de beat. Și stăm ce stăm. Ne-a pus așa, dacă vedeți botez 3 bar familia voastră în aer liber așa, venea prosapul, spune așa, miel de la sau ce era berbecuz de la așa, cu mămăligă, cu jumări, cu cartofi. Am cerut și eu 3 porții. Mi-a mai fost rușine, vrei să vă mint. M-am dus de 3 ori. Odată m-am dus cocoșat așa. Deci stăm, vrem și eu. Dacă se poate o porție. După aia m-am schimbat de cămașă, mi-am dat ce mai aveam așa, ochelarii jos, m-am schimbat de cămașă, m-am luat odată și a 3 ori am fost imogen. Dar abia 3 ori am fost. E 3 porții, vă mâncați așa, pulat. E 3 porții, mâncava așa. Ne-a rupt. 3 porții, vă mâncava așa, gura voastră, vă, 3 bar familia voastră să vă trăiască. Murți în gură de foame acolo. Faceți 9.000 de like-uri? Hai că facem dacă e. Hai că facem dacă e 3.000 de like-uri. Nu face 3.000 de like-uri, vă pun direct herpesul pe gură, direct. Să vă dea Dumnezeu sănătate la toți care dă like și la aia care nu dă direct herpes în gură să vă iasă. Bă, frate, eu în viața mea n-am fost. Nu am niciodată și mecher. Deși până Giurgiu mă știa lumea, umblam cu din care erau bazați atât, niciodată nu am suferit de mine, niciodată n-am fost șmecher. Vă zic o poveste așa. Dar eu săream. Pentru oricine eu săream. Pentru prieteni eu săream. Și am avut un prieten, frate, că era foarte maltratat. Ați înțeles? Era maltratat. Toată lumea îl jignea, toată lumea s-o lua de el. E un lucru pe care eu nu-l suport. Și nu l-am suportat în viața mea. Să te iei de omul care e cel mai slab. Dacă ești pulă, ia-te mă de unul de pula ta, dacă ești șmecher. Că sunt mulți oameni aroganți șmecheri care se iau de nimic. Du-te și ia-te cu ăla de măsura ta. Nu te duci la unul care e slab, care e așa. Lasă-l în pace, frate, pe ăla, că n-ai. Dacă ești pulă, du-te și ia-te cu unul care e pulă. Să vedem, mai ești șmecher atunci. Și eram, mă, fraților, mâncava și vreau în stația de autobuz. Niște dăștia, ați înțeles? Și zice ăsta după bancă lui prietenul meu, ce ai, te mai fuz mă în cur? Băgai și pula morții tăi, te mai fuz mă în cur și dă mă reflex mă pe față. Ai vorbit bine, stai jos, Roland Ăstase. Te cheamă Roland să moară familia mea, dar n-ai nume de pufarine, ești prost? Te iei cu mine, mă, Roland Ăstase. Să moară măicuța mea. Ai nume de premier și de desert, Roland. Ecoland e delicio și aromat. Așa, în fin. Nu vă convine când vă zic din asta, ești nebun la cap de vă luați în ăștia mai slabi. Că pe unul slab, așa îi faci mă și cade, ești nebun că e slab. Asta este. Acum ce credeți? Îl înjură pe asta, ce fac eu? Mă iau așa, mă înfioi al dracu, m-am făcut. M-am și înfioiat, aveam și 18 ani, m-am înfioiat eu. Eu șmecher la 18 ani, deci că eram pălămit de să moară măicuța mea, deci ștebie, zici că era acolo. M-a luat așa, zic, știi cine sunt eu, mă? Eu. Cine ești, mă? Neagu. Cri. Pula. Nu știu, mă, văzuse și eu la unii că se bătea odată. Se bătuse unii odată la mine în față la bloc și a zis, bă, tu și cine sunt eu? Și pula mea mi-a rămas și m-am dus eu la era mare ăla, ați înțeles? Și zic, băi, știi cine sunt eu, mă? Lui ăla, eu. Cine ești, mă, tu? Neagu. Pula mea. Ăia să uite, cine pula mea asta? Dar și eu m-am dus, dar mă convinsese și pe mine. Atât de tupeu am avut, de m-am convins și parcă și eu credeam că sunt cineva. Eu eram pielea pulii, eram... Ce faci, mă, tu? Alea nu știu ce. Să moară familia mea să le dau un pumn. Ia uite, mă, dau un pumn de aceea de la din grădina Edenului. Când îi dau direct pumn, BUM! Direct, bă, da, i-am dat. Ați înțeles? M-am dat, bam, direct moldovenească din aia. Nu vreau banii tăi, nu sunt pe interes. Sărac te-ai fi fost, eu tot pe tine te-aș fi ales. Copilul de aur! Și el nu e și al tău, să știi orice ți-ai dorit, să-și putea oferi. Nimic, mă. Staiu să râftăm. Bă, dar zici că l-am mușcat în țară de obraz. Te pomigea, te pe viață. Băi, am dat cu cât am putut, zici că l-am mușcat în țară, n-avea nimic. Vino încoace, futu-ți morții, mă, ce-a luat garda ăla. Vino încoace, băga mea și pula morții tăi. Zic, da, mă? Ești futu-ți morții, mă, în gură. Hai să vezi acum ce. Și am început să-mi amintesc eu ce jocuri mă mai jucat. Mortal Kombat, Street Fighter din alea pe televizor. Zic să vezi ce-l bat eu pe ăsta. Eu chiar am crezut că eu îl bat. Eu, în gândul meu, având foarte mare moral. Și am început. Am luat gardă, mâncați și pula ta. Mare pom ce mi-a dat direct în gură, aici mi-a spart buza. Eu zic, lasă că data, acum îți dau eu. Ba, măi dau una, nu face nimic, mai dau un pum, mâncați și pula ta, îmi face a ta ochiul. Zic, lasă, acum las că